Există o judecată de apoi, dar nu este ceea ce crezi tu. Timp de 50 de ani, Raymond Moody a ascultat mii de oameni care au murit și s-au întors. Și toți au relatat ceva tulburător despre acel moment, ceva ce contrazice complet ceea ce religiile ne învață, ceva ce va schimba pentru totdeauna felul în care îți vezi propriile greșeli, alegerile tale, viața ta întreagă. Dacă ai crescut auzind că există un Dumnezeu sever, care așteaptă să judece fiecare dintre păcatele tale, dacă porți povara vinovăției pentru lucruri pe care le-ai făcut în trecut, dacă frica de moarte te urmărește, pentru că nu știi ce vei găsi dincolo, atunci acest video poate fi cel mai important pe care îl vei urmări. Pentru că ceea ce Raymond Moody a descoperit după ce a studiat peste 1000 de cazuri de experiențe aproape de moarte, îți va da peste cap întreaga înțelegere. Totul a început în 1975, când Moody a publicat Viața după viață, cartea care a dat nume fenomenului experiențelor aproape de moarte. Pe atunci, el era un tânăr psihiatru, care pur și simplu nu putea ignora relatările pe care le auzea de la pacienții care fuseseră resuscitați. Și ceea ce atrăgea cel mai mult atenția nu era tunelul de lumină. Nu era întâlnirea cu rudele decedate. Era ceva mult mai tulburător. Era revizuirea vieții. Revizuirea vieții este momentul în care, conform relatărilor, persoana retrăiește fiecare secundă din existența sa. Nu ca o amintire comună, nu ca un film care rulează în minte, ci ceva mult mai intens, ceva care sfidează înțelegerea noastră normală despre timp și spațiu. Dr. Bruce Greyson, colegul lui Moody și profesor la Universitatea din Virginia, a petrecut 50 de ani studiind acest fenomen. El a documentat peste 1000 de cazuri. Și într-un interviu recent cu Tim Ferriss, el a explicat că între 10 și 20% dintre oamenii care suferă un stop cardiac relatează această experiență. Nu este rar, nu este o halucinație. Este un tipar consistent care traversează culturi, religii și epoci. Dar aici este locul unde lucrurile devin cu adevărat interesante. Când Moody îi întreba pe pacienți despre acest moment de judecată, se aștepta să audă descrieri ale unui tribunal divin, un Dumnezeu așezat pe un tron, îngeri cu cărți în care erau înregistrate păcatele, cu un demon de o parte, un sfânt de cealaltă. Asta este ceea ce cultura occidentală ne-a pregătit pe toți să așteptăm. Dar nu asta descriau ei. În loc de un judecător extern, oamenii relatau ceva complet diferit. Ei spuneau că judecata era făcută de ei înșiși. Ei erau, în același timp, acuzatul și judecătorul, acuzatorul și apărătorul, și asta schimbă absolut totul. Un pacient i-a descris lui Moody: mintea mea a procesat informația într-un mod incredibil de rapid. Am calculat că peste 378 de milioane de secunde au fost comprimate în doar câteva secunde în revizuirea vieții și includea lecții morale. Percepi implicațiile acestui lucru? Toată viața ta, fiecare moment, fiecare decizie, fiecare cuvânt spus, fiecare gând, e revizuit instantaneu. Nu de un Dumnezeu distant, de tine însuți, în prezența a ceva ce cercetătorii numesc ființa de lumină. Și aici vine partea pe care nicio religie nu ți-a spus-o. Ființa de lumină nu judecă, ea doar observă. Ea iradiază ceea ce toți oamenii descriu ca fiind iubire necondiționată absolută. Nu contează ce ai făcut în viață, nu contează păcatele tale, greșelile tale, eșecurile tale. Ființa de lumină nu condamnă, ea acceptă, dar asta nu înseamnă că nu există consecințe. Consecința este mult mai profundă și mult mai transformatoare decât orice pedeapsă externă ar putea fi.
Pentru că în timpul revizuirii vieții, tu nu doar îți vezi acțiunile, tu simți impactul lor. Tu experimentezi ceea ce au simțit ceilalți oameni din cauza a ceea ce ai făcut. Dr. Kenneth Ring, un alt pionier în cercetarea experiențelor aproape de moarte, a documentat acest lucru extensiv. El a descoperit că în timpul revizuirii, oamenii simt atât durerea, cât și bucuria pe care au cauzat-o. Nu metaforic, literalmente, ca și cum ar fi în pielea celeilalte persoane. Imaginează-ți asta pentru un moment, acea dată când ai umilit pe cineva. În revizuirea vieții, tu simți exact ceea ce a simțit acea persoană. Rușinea, durerea, furia, disperarea, totul, ca și cum ai fi tu cel umilit. Acea dată când ai mințit pe cineva care avea încredere în tine. Tu simți trădarea din punctul de vedere al acelei persoane, dezamăgirea, inima frântă, dar funcționează și invers. Acea dată când ai ajutat un străin, fără să aștepți nimic în schimb, tu simți recunoștința lui, speranța reînnoită, căldura în piept. Acea dată când ai iertat pe cineva care nu merita iertare, tu simți ușurarea acelei persoane, eliberarea, a doua șansă. Și asta a vrut să spună Raymond Moody când a rezumat 50 de ani de cercetare într-o singură frază. El a spus că oamenii retăiesc fiecare act pe care l-au făcut altor persoane și ies din această experiență simțind că iubirea este lucrul cel mai important în viață. Dar stai, înainte de a continua, trebuie să-ți arăt ceva și mai profund. Howard Storm era un profesor de artă ateu și cinic. În 1985, el a avut o experiență aproape de moarte în timpul unei călătorii la Paris. Ceea ce a trăit a transformat complet viața lui. Astăzi, el este pastor. Storm a descris revizuirea vieții sale în detaliu. El a spus că putea simți sentimentele de tristețe și suferință sau bucurie ale ființelor de lumină în timp ce revizuirea lui se desfășura. Ei nu îl judecau, dar el putea simți judecata. Percepi subtilitatea aici? Judecata nu vine din exterior, nu este impusă, este ceva ce emerge din interiorul tău. Când tu vezi în sfârșit, cu claritate absolută, impactul real al acțiunilor tale, este imposibil să nu te judeci. Când simți exact ceea ce i-ai făcut pe alții să simtă. Storm a spus în continuare că ceea ce conta cel mai mult pentru ființele de lumină era modul în care el a interacționat cu alte persoane. Revizuirea lui întreagă ar fi fost emoțional destructivă, dacă nu ar fi fost iubirea pe care o simțea emanând de la acele ființe. Și asta ne conduce la poate cea mai importantă descoperire din toată cercetarea lui Moody. Scopul judecății nu este pedeapsa, este creșterea. Ființa de lumină nu este acolo pentru a condamna, este acolo pentru a învăța. Revizuirea vieții nu este un tribunal, este o sală de clasă, o oportunitate de a înțelege în sfârșit, cu perfectă claritate, ceea ce contează cu adevărat. Într-un studiu publicat de Universitatea din Virginia, cercetătorii de la Divizia de Studii Perceptuale au descoperit că 92% dintre percepțiile relatate în timpul experiențelor aproape de moarte pot fi verificate ca fiind precise. Asta înseamnă că nu vorbim despre halucinații sau vise. Vorbim despre ceva ce sfidează înțelegerea noastră despre conștiință. Și ceea ce aceste experiențe în mod consistent revelează este că judecata de după moarte nu este despre a urma reguli religioase. Nu este despre a merge la biserică sau la moschee sau la templu. Nu este despre ritualuri sau dogme. Este despre iubire și despre cum i-ai tratat pe ceilalți, despre empatie, compasiune, blândețe, prezență. Una dintre descoperirile cele mai fascinante ale lui Grayson este că oamenii care trec prin experiențe aproape de moarte
relatează adesea schimbări profunde de valori după experiență. Aproximativ 70% își schimbă credințele religioase sau spirituale. Mulți își schimbă cariera. Mai mult de o treime își schimbă complet profesia. Și ceea ce spun toți este același lucru. După ce am simțit impactul acțiunilor mele asupra altora, nu mai puteam trăi la fel. Gândește-te la asta. Ce AI face diferit dacă ai ști că într-o zi vei simți exact ceea ce a simțit fiecare persoană din cauza acțiunilor tale? Cum ți-ai trata vecinul? Colegul de serviciu? Vânzătorul de la magazin? Șoferul care ți-a tăiat calea în trafic? Aceasta este lecția centrală care reiese din 50 de ani de cercetare despre experiențele aproape de moarte. Nu este o lecție despre Dumnezeu, sau religii, sau ritualuri. Este o lecție despre conexiunea umană. Noi nu suntem separați unii de alții. Fiecare acțiune are consecințe. Fiecare cuvânt are greutate. Fiecare gând are impact. Și într-o zi, conform a mii de relatări colectate de Raymond Moody, Grayson, Ring și alți cercetători, vei simți totul asta, nu ca pedeapsă, ci ca revelație. Dar mai este ceva ce trebuie să-ți spun înainte de a continua. Experiențele negative există. Aproximativ 10 până la 15% dintre experiențele aproape de moarte sunt considerate tulburătoare sau negative. Unele persoane relatează vid, întuneric, frică, judecată care pare mai severă. Cercetătorii încă încearcă să înțeleagă ce determină diferența. Unii teoretizează că are de-a face cu starea emoțională a persoanei în momentul morții. Alții sugerează că ar putea fi legat de traume nerezolvate. Dar chiar și în aceste cazuri, ceva interesant reiese. Majoritatea persoanelor care au experiențe negative relatează și o transformare pozitivă după. Ca și cum confruntarea cu întunericul ar fi fost exact ceea ce aveau nevoie pentru a se schimba. În 2025, IANS, Asociația Internațională pentru Studii Aproape de Moarte, sărbătorește 50 de ani de la publicarea cărții Viața după viață. Iar tema conferinței anuale reflectă exact ceea ce a descoperit Raymond Moody, că moartea nu este sfârșitul, este o tranziție, iar judecata pe care o găsim acolo nu este ceea ce așteptam. Raymond Moody a petrecut decenii fiind atent cu concluziile sale. Pentru mult timp, a refuzat să afirme categoric că conștiința supraviețuiește morții. Spunea că dovezile sunt sugestive, dar nu concludente. Dar în cea mai recentă carte a sa, Proof of Life After Life, scrisă cu Paul Perry, în sfârșit își asumă o poziție. În ultimele pagini ale cărții, declară că este încrezător că există viață după moarte. Și ceea ce i-a dat această încredere nu au fost doar experiențele aproape de moarte. Au fost experiențele de moarte împărtășită. Acestea sunt experiențe în care persoane sănătoase, prezente în momentul morții unei persoane dragi, relatează că experimentează elemente ale călătoriei împreună cu muribundul, văd tunelul de lumină, simt prezența decedaților, participă la revizuirea vieții. Pentru Raymond Moody, acest lucru reprezintă veriga lipsă de obiectivitate, pentru că în timp ce experiențele aproape de moarte sunt subiective, experiențele de moarte împărtășită implică mai mulți martori, iar relatările sunt consistente. Acum lasă-mă să-ți spun ceva despre care puțini cercetători vorbesc deschis. Există un aspect al revizuirii vieții care este deosebit de inconfortabil pentru majoritatea oamenilor, și anume faptul că nu vezi doar acțiunile tale, vezi omisiunile tale, lucrurile pe care nu le-ai făcut, cuvintele pe care nu le-ai spus, dragostea pe care nu ai demonstrat-o. O femeie care a trecut printr-o experiență aproape de moarte
a descris cercetătorilor că cea mai dureroasă parte a revizuirii sale nu a fost să vadă momentele în care a rănit pe cineva. A fost să vadă momentele în care ar fi putut ajuta și nu a ajutat. Momentele în care era atât de ocupată cu propria viață încât nu a observat suferința cuiva alături. Asta adaugă o dimensiune complet diferită conceptului de judecată. Nu este doar despre ce ai făcut greșit. Este despre binele pe care ai omis să-l faci. Oportunitățile de dragoste pe care le-ai pierdut. Momentele de conexiune pe care le-ai ignorat. Și asta au știut întotdeauna misticii din toate tradițiile. Viața nu este un test de moralitate unde trebuie să eviți păcatele. Este o oportunitate de dragoste unde trebuie să maximizezi conexiunea. Este interesant de observat că această perspectivă apare în mod consistent în tradițiile spirituale mai vechi. În budismul tibetan există conceptul de bardo, starea intermediară între moarte și renaștere, unde sufletul se confruntă cu acțiunile sale. În Egiptul antic exista judecata lui Osiris, unde inima era cântărită împotriva penei adevărului. În tradiția iudaică există ideea că după moarte, sufletul revizitează întreaga sa viață. Ceea ce a făcut Raymond Moody a fost să documenteze științific ceea ce aceste tradiții au intuit de milenii. Asta este fascinant, pentru că înseamnă că ființe umane din epoci și culturi diferite, fără contact între ele, au ajuns la concluzii similare despre ce se întâmplă după moarte. Asta sugerează că poate nu este imaginație sau dorință, poate este memorie. Memorie colectivă a ceva ce toți am experimentat deja și vom experimenta din nou. Unul dintre aspectele cele mai intrigante ale cercetării lui Raymond Moody este consistența relatărilor de-a lungul timpului. Experiențele aproape de moarte documentate astăzi sunt remarcabil de similare cu cele descrise de Platon în Republica, cu mai bine de 2000 de ani în urmă. Soldatul grec R, considerat mort după o bătălie, s-a întors la viață și a descris o călătorie în lumea de dincolo, care includea judecată și alegerea de noi vieți. Asta sfidează explicația pur neurologică. Dacă experiențele aproape de moarte ar fi doar halucinații cauzate de lipsa de oxigen în creier, de ce ar fi atât de consistente de-a lungul culturilor și epocilor diferite? De ce ar descrie un grec antic în esență aceeași experiență cu un director american din secolul 21 în 2023? Cercetătorii au publicat un studiu în Journal of Neuroscience analizând activitatea cerebrală a pacienților în momentul morții. Au descoperit erupții de unde gamma, asociate cu conștiința elevată, exact în momentele finale. Asta poate explica de ce atât de mulți oameni relatează o claritate extraordinară în timpul experienței aproape de moarte. Creierul, într-un fel, pare să se trezească complet la pragul morții. Dar asta explică claritatea, nu explică conținutul, nu explică de ce oamenii văd rude decedate despre care nu știau că au murit. Nu explică de ce copiii descriu întâlniri cu străbunici pe care nu i-au cunoscut niciodată și nu știau că există. Nu explică percepțiile veridice, când pacienții relatează cu precizie ce se întâmpla în sala de operație în timp ce erau clinic morți. Și cu siguranță nu explică revizuirea vieții. Acel fenomen extraordinar unde întreaga existență este revizuită în secunde. Cu claritate emoțională perfectă, Rivas și colegii, într-un studiu publicat în 2023, au documentat peste 120 de cazuri de percepții verificate în timpul experiențelor aproape de moarte. Cazuri în care pacientul a descris cu precizie evenimente care s-au întâmplat în timp ce el era fără semne vitale.
92% dintre aceste relatări au fost confirmate ca fiind prechize de martori. Asta nu e halucinație. Halucinațiile nu produc informații verificabile despre lumea externă. Atunci, ce este? Răspunsul cinstit este că nu știm cu siguranță. Dar ceea ce știm este că se întâmplă ceva la limita morții, ceva profund, ceva transformator. Și acest ceva include, în marea majoritate a cazurilor, o formă de revizuire și autoevaluare care pare să fie nucleul a ceea ce numim judecată. Dar există o diferență crucială. În religiile tradiționale, judecata este adesea prezentată ca fiind ceva extern, un Dumnezeu sau o entitate decidând destinul tău, recompensă sau pedeapsă, rai sau iad. Ceea ce experiențele aproape de moarte revelă este ceva mult mai sofisticat. Judecata este internă. Tu ești judecătorul. Și sentința nu e pedeapsă, de înțelegere. Îți amintești ce am spus despre ființa de lumină? Ea nu condamnă, ea acceptă. Dar această acceptare nu e pasivă, e transformatoare. Pentru că atunci când te simți iubit incondițional, în timp ce vezi toate greșelile tale cu claritate perfectă, se întâmplă ceva profund. Nu simți rușine, simți compasiune pentru tine însuți, pentru limitările tale, pentru eșecurile tale. Și această compasiune se extinde în mod natural la toți ceilalți. Și de asta atât de multe persoane care trec prin experiențe aproape de moarte se întorc transformate. Nu pentru că au fost amenințate cu pedeapsă, ci pentru că au experimentat iubire incondițională și au văzut, în același timp, impactul acțiunilor lor. E o combinație puternică, iubire și conștiință, acceptare și claritate, iertare și responsabilitate. Acum, poate te întrebi, dar dacă am făcut lucruri cu adevărat groaznice, dacă revizuirea mea a vieții va fi un coșmar? Asta e o întrebare pe care o pun mulți oameni când aud despre asta. Și răspunsul care emerge din cercetări este surprinzător. Persoanele care au comis acte teribile, care au cauzat multă suferință altora, relatează frecvent experiențele aproape de moarte cele mai transformatoare, pentru că contrastul dintre iubirea incondițională a ființei de lumină și durerea pe care ele au cauzat-o este atât de mare încât ceva din interiorul lor se frânge. Nu în sensul de distrugere, în sensul de deschidere, zidul pe care l-au construit în jurul inimii, zidul care le-a permis să facă lucruri teribile fără să simtă. Acest zid se prăbușește și pentru prima dată. Ele simt, chiar simt, greutatea acțiunilor lor și, de asemenea, greutatea iubirii care există pentru ele. Cu toate astea, Howard Storm a descris asta când a spus că revizuirea lui ar fi fost emoțional distructivă dacă nu ar fi fost iubirea pe care o simțea de la ființele de lumină. Iubirea nu șterge durerea, dar face posibilă suportarea ei și învățarea din ea. Asta ne duce la una dintre implicațiile cele mai profunde din toată această cercetare. Dacă judecata de apoi este într-adevăr așa cum o descriu mii de oameni, atunci scopul vieții nu este să eviți păcate sau să urmezi reguli. Scopul este să înveți să iubești, pentru că cu cât înveți să iubești mai mult acum, cu atât mai puțin dureroasă va fi revizuirea ta a vieții. Și cu atât mai mult vei avea de ce să celebrezi când va sosi acel moment. Asta e ceea ce cercetătorii numesc efectul de undă. Fiecare act de blândețe, fiecare moment de compasiune, fiecare gest de iubire creează unde care se răspândesc. Și aceste unde se întorc la tine, nu ca recompensă, ci ca experiență. În revizuirea vieții, simți toate aceste unde întorcându-se în același fel.
fiecare act de cruzime, fiecare moment de indiferență, fiecare gest de dispreț. De asemenea, creează unde și aceste unde se întorc. De asemenea, fizica spirituală. Dacă îmi permiteți să folosesc acest termen, este perfect echilibrată. Culegi exact ceea ce plantezi, nu printr-o regulă impusă din exterior, ci pentru că tu ești, în ultimă instanță, conectat cu toate celelalte ființe. Ceea ce le faci lor, îți faci ție. Tu doar nu îți dai seama de asta acum, pentru că există o iluzie de separare. Dar la moarte, această iluzie se dizolvă și vezi adevărul. Suntem una. Tocmai ai descoperit ceea ce au relatat mii de oameni despre judecata de apoi. Acest adevăr a fost ignorat de religiile care preferă să controleze prin frică. Când dai click pe Super Thanks, devii gardianul acestei cercetări. Nu e plată, e poziționare. Ai ales conștiința în locul ignoranței. Atunci, ce înseamnă toate astea pentru tine? Aici, acum, viu. Înseamnă că frica de moarte poate fi înlocuită cu ceva mult mai util, conștiința. Dacă judecata de apoi este într-adevăr așa cum o descriu mii de oameni, atunci nu trebuie să te temi de un Dumnezeu mânios care așteaptă să te condamne. Nu trebuie să trăiești cu frică de reguli religioase care poate nu au sens pentru tine. Dar trebuie să trăiești cu responsabilitate, pentru că fiecare acțiune a ta este înregistrată, nu de un observator extern, de tine însuți, în conștiința ta, în textura sufletului tău, dacă preferi acest termen. Și într-o zi vei revizita toate astea cu claritate perfectă, fără scuzele și raționalizările pe care mintea le creează pentru a se proteja. Vei vedea exact ce ai făcut și vei simți exact impactul. E aterorizant? Poate, dar e și profund eliberator, pentru că înseamnă că ai puterea de a crea o revizuire a vieții care va fi o experiență de bucurie în loc de regrete. Poți începe acum, astăzi, cu următoarea persoană pe care o întâlnești. Întrebarea pe care o pune Raymond Moody după 50 de ani de cercetare nu este dacă există viață după moarte. El este deja încrezător că există. Întrebarea pe care o pune este: cum vei trăi știind asta? Vei continua să acționezi ca și cum acțiunile tale nu ar avea consecințe? Vei continua să tratezi oamenii ca pe niște obstacole sau unelte? Vei continua să păstrezi ranchiuni și să hrănești resentimente? Sau vei accepta invitația care emerge din această cercetare? Invitația e simplă, dar nu e ușoară. Trăiește ca și cum fiecare moment ar fi parte din revizuirea TA a vieții. Pentru că este. Tratează fiecare persoană ca și cum ai simți exact ceea ce simte ea din cauza ta. Pentru că vei simți. Iubește ca și cum iubirea ar fi singurul lucru care contează cu adevărat. Pentru că, conform a mii de oameni care au murit și s-au întors, exact asta e. Iubirea e singurul lucru care supraviețuiește. Restul, bani, statut, putere, posesiuni, realizări, toate astea dispar. Ceea ce rămâne sunt conexiunile, relațiile, momentele în care ai fost cu adevărat prezent pentru o altă persoană. Și asta vei revizui, asta vei simți, asta va determina calitatea experienței tale de după moarte. Nu un judecător extern care îți decide soarta, tu însuți în prezența iubirii necondiționate, văzând în sfârșit cine ai fost cu adevărat. Și asta este atât un avertisment cât și o promisiune. Avertismentul este că acțiunile tale au greutate, că indiferența are un cost, că fiecare oportunitate pierdută de a iubi va fi simțită profund. Promisiunea este că niciodată nu e prea târziu, că fiecare moment e o nouă șansă, că ființa de lumină pe care o vei întâlni nu așteaptă să te condamne,
așteaptă să te îmbrățișeze, cu dragoste necondiționată, indiferent de ce ai făcut. Dar asta nu înseamnă că nu contează ce faci. Contează enorm, pentru că ceea ce faci determină ceea ce vei simți. Și ceea ce simți determină cine devii. Și cine devii determină călătoria care te așteaptă după moarte. Raymond Moody a descoperit că oamenii care trec prin experiențe aproape de moarte își pierd adesea frica de moarte, nu pentru că ar crede că nu există consecințe, ci pentru că au descoperit că aceste consecințe sunt juste, sunt proporționale și, mai important, sunt educative. Moartea nu este pedeapsă, revizuirea vieții nu este condamnare, judecata nu este răzbunare, este învățare, este o oportunitate de a vedea în sfârșit, cu o claritate perfectă, impactul pe care l-ai avut asupra lumii și de a folosi această claritate pentru a continua să crești, oricare ar fi forma pe care o ia această creștere după. Așa că, data viitoare când frica de moarte te vizitează, amintește-ți de asta. Judecata care te așteaptă nu este ceea ce ai fost învățat să te temi. Nu există un Dumnezeu mânios cu o listă de păcate. Nu există niciun diavol care așteaptă să te trască în iad. Există tu. Tu, în sfârșit liber de iluziile și mecanismele de apărare pe care mintea le creează. Tu, în sfârșit capabil să vezi adevărul acțiunilor tale. Tu, în sfârșit, simțind ceea ce alții au simțit din cauza ta. Și mai este și altceva. Există iubire, iubire necondiționată, iubire care acceptă, iubire care învață, iubire care transformă. Și în această combinație de claritate și iubire, de adevăr și compasiune, se întâmplă adevărata judecată, nu ca sentință, ca o trezire. Dacă ai ajuns până aici, deja știi mai multe despre judecata de apoi decât majoritatea oamenilor. Acum vreau să aud de la tine. Crezi că suntem proprii noștri judecători? Ai avut vreo experiență care să confirme asta? Lasă un comentariu spunându-mi perspectiva ta. Și dacă acest video te-a atins într-un fel sau altul, împărtășește-l cu cineva care are nevoie să audă asta. Până data viitoare.